Onorată audiență, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, îmi încep alocuțiunea, care sper să fie scurtă și mai ales să nu vă plictisească, cu această formulă cu parfumul eleganței de secol XIX. Tocmai pentru că dedicăm această seară uneia dintre geniile acelui veac, disprețuit de unii, dar căruia îi datorăm foarte multe. Dați-mi voie, în primul rând, să vă mulțumesc în numele Asociației România Vie, dar și al meu personal, pentru prezență și să-mi exprim speranța că v-a plăcut ceea ce ați văzut și ați auzit până acum și că vă va satisface și ceea ce urmează. Așadar, ne aflăm astăzi seara aici pentru a-l aniversa pe Eminescu, de la cărui naștere se împlinesc 163 de ani. În numai 39 de ani de viață, dintre care ultimii 6, din păcate, marcați de boală, o existență, am putea spune, meteorică, Mihai Eminescu a avut asupra poporului român și a culturii sale un efect aproape la fel de total, precum asteroidul care a ucis dinozaurii. Cu diferența că ceea ce existența lui Eminescu a lăsat în urmă nu a fost devastare și extinție, ci bogăție spirituală și un model de gândire care încă mai așteaptă să fie urmat. Așa cum știm cu toții, Eminescu nu a fost doar un mare poet universal, un prozator de marcă, un autodidact cu cunoștințe enciclopedice, un precursor al teoriei relativității și un jurnalist pe care mulți dintre editorialiștii zilelor noastre ar trebui să-l invidieze, ci și un gânditor radical și un militant. La vremea lui, chiar și el se percepea ca reacționar, lucru care a fost subliniat în filmul de mai devreme. Dar dacă s-ar reîntrupa în epoca noastră, ar fi cu siguranță un revoluționar, în sensul adevărat al acestui cuvânt. Poate o să vă surprindă, dar nu chiar despre Eminescu vreau să vă vorbesc acum. Antevorbitorii mei au făcut-o probabil mai bine decât mine, și iar cei care vor lua cuvântul în această seară o să o fac, sunt destul de convins, într-o manieră strălucită. Eu doresc să mă refer la oamenii pe care îi critica Eminescu, la cei pe care îi numea niște răi și niște fameni, stâlpi de cafenele, pocituri, epigoni și așa mai departe. Acestea erau exprimările poetului Eminescu. Ziaristul Eminescu venea cu fapte concrete, acte de corupție, episoade de impotență politică, momente de totală lipsă de viziune și compromis inacceptabil în plan extern, situații în care interesul personal sau de grup era pus deasupra interesului național. Acuzații solide, argumentate și dovedite. Sună cunoscut, nu? Parcă ar fi în vremurile noastre. Dar pe oamenii pe care îi critica Eminescu, azi îi putem vedea pe bună dreptate ca statui. Vorbim de artizanii modernizării României, până nu de mult feudale, ca democrație constituțională, stat independent, cu universități, ieșire la mare, căi ferate, industrie, regele Carol I, Ion Cebrătianu Vizirul, Cea Rosetti și așa mai departe. Petre Carp, cel care cerea editat, cum ați văzut și în film, în 1883, mă scuzați. Ca Eminescu să fie potolit, a intrat totuși în istorie drept unul dintre cei mai integri, mai consecvenți și mai onești oameni politici din întreaga istorie modernă și contemporană a României. Să fi greșit Eminescu? Să fi făcut din țânțar armăsar? În unele cazuri poate, dar pe ansamblu nu. Acești oameni nu deveniseră încă statui și pe lângă multele lucruri utile societății și națiunii pe care le-au făcut, au comis și fapte care nu erau de natură să le facă cinste. Multe ținând de un anumit specific național post-fanariot, a plecat spre egoism, superficialitate, intrigă și corupție. Eminescu a atacat aceste boli ale societății românești frontal și cu duritate. Contemporanul și prietenul său, nemuritorul Caragiale, le-a denunțat cu aceeași franchețe, dar a folosit ca armă umorul. Fără îndoială, Eminescu era mai grav și mai neiertător. Multe se pot spune despre ideile politice care l-au animat pe marele poet. Cu unele trebuie să ai în tine sămânță de trădător de neam și țară ca să nu fii de acord. La altele nu ai cum să aderi, nu după experiența traumatică a secolului 20. Dar dincolo de asta, Eminescu fiind totuși un om al timpului său, iar lumea s-a mai mișcat de atunci încoace, trebuie să ne aplecăm asupra intransigenței sale. Deși profund român, într-atât de român încât alți mari poeți ai noștri, precum Marin Sorescu și Grigore Vieru, au ajuns să identifice în versuri tulburătoare însă și ideea de românime și de românism cu numele Eminescu, niciodată nu vom putea regăsi pe clasicul literaturii noastre în atât de româneștile ziceri: nu poți să umbli la borcanul cu miere fără să-ți lingi degetele, lasă că se poate și așa, te faci frate și cu dracul până treci puntea, să moare și capra vecinului și așa mai departe. 45 de ani de comunism și 23 de ani de așa zisă tranziție au condus la o situație în care oricâte rele ar fi făcut clasa politică a secolului al XIX-lea, criticată dur de Eminescu,
Este incomparabil superioară clasei politice a începutului de secol 21. Cel puțin aceia se mai gândeau și la interesul național, nu doar la propria parvenire. Cei de acum sunt doar niște hoitari, adică mâncători de cadavre, pentru cine nu cunoaște termenul, într-o veșnică căutare a îmbogățirii rapide pe seama conaționalilor lor, fără ca măcar să aibă scuza fanarioților, care știau că au la dispoziție cel mult câțiva ani, înainte să-i măzilească în alta poartă. Iar principalul lor complice, cel care le înlesnește jaful continuu, este exact acea mentalitate românească ilustrată de zicătorile citate mai sus și de care Marele Eminescu era atât de străin. Așadar, acum mai mult ca niciodată, am face bine să ne uităm adânc în sufletul lui Eminescu, imortalizat în textele sale, să-l căutăm pe acel Eminescu de care criticii s-au temut și pe care politicienii au vrut să-l facă uitat și să ascultăm vocea care ne șoptește, undeva în conștiință, că morala, demnitatea și onoarea nu sunt o modă. Și că dacă vrem ca noi și țara noastră să fim respectați, trebuie să ne îndreptăm coloana vertebrală și să nu mai acceptăm inacceptabilul, să nu mai tolerăm intolerabilul. Vă mulțumesc mult și o să rămân în continuare.